Ani au trecut de când Încă am mai e văzut chelul toată aici. presa Nu scrisă. e să cred. Numai de bine despre tine și mai de rău despre mine. După că ai făcut al 12-lea dosar. Au bubuit ziarele. Mamă, Godină, l-a făcut praf, ce rost, nu știu ce. Am acceptat micul deficit de imagine și am dorit să arăt domnului Godină că nu este la anchetă și dacă vrea... Mamă, gen ăsta s-a pișat pe chelul, frate. Wow. Știi că am... Hai să-l aplaudăm? Nu știu, eu ce vreau să zic că l-am văzut mai devreme, dar nu mi-a dat seama cine e pentru că nu văd bine, am miopie. E spartă, frate, e Delia. Să trăiți. Doamne, să trăiți. Bună seara, domnule. Exact, până la necunoscut. Bună seara, domnule. Bună seara, domnule Godină. Cor. Cu C. Cortea. Cort. Salut, el. Ciorbea. Că trăiești. Observ că are tricou din colecția Zelensky. Nu? Eu aș vrea să fac o mică introducere și să vă povestesc dacă vă interesează, dacă nu puteți Da, să frate, da, are mușchi. eu pentru prima dată. Nu ca Zelensky. În urmă cu câțiva ani, așa cum spuneai tu mai devreme. Eram la mare și am fost sunat de cineva de aici din staff care mi-a făcut invitația de a veni și pentru că nu aș fi vrut să vin,